Bună și bun venit astăzi într-un nou video. Astăzi vreau să fac un masterboard. Poate nu unul, poate chiar mai multe, dar în blocurile acestea, care sunt de, cred că, de prin anii 80, cu siguranță din anii 80, la finalul unor astfel de blocuri de desen sunt hârtii din acestea care sunt destul de groase. Asta este aproape ca un carton. Am și chestia asta dintr-o geografie. Și hârtii așa și hârtii așa, care sunt ca un fel de hârtii din acelea făcute manual. Și hârtiile astea mă gândesc să le pun pe un masterboard. O să văd ce fac și cu cartonul ăsta. Eventual aș putea să îl tai și să-l pun pe spatele ăstuia. Cred că ar arăta bine și l-ar face și mai puternic. Așa aș face. Vreau să folosesc pe hârtiile din blocurile astea de desen, și astea sunt tot din perioada respectivă. Nu știu, priviți, vedeți ce vă ziceam, că la final au astfel de hârtii, care zic eu că pot fi folosite pentru a face masterboard. Nu știu pentru ce erau hârtiile astea, de ce le puneau la final. Poate ca și să încerci culorile sau eu știu, pentru că oricum absorb, dar după cum vedeți nu sunt foarte bine lipite. Dar pe astfel de hârtii vreau să fac de A4. Nu știu dacă nu cumva am hârtii mai subțiri. Ei. Pentru că astea mi se par ok pentru schițat, desenat, dar în fine, oricum am multe blocuri. Și vreau să folosesc astfel de pagini din cărțile acestea, care sunt foarte vechi. Astea aparține lui tata, are semnătura lui acolo, dar au diverse tabele, diverse chestii, după cum vedeți, o mulțime de diagrame, tot felul de chestii interesante, zic eu. Așa că, oricum, aș arunca la gunoi chestiile astea, cărțile astea. Sunt foarte multe și nu am ce face cu ele, așa că o să le folosesc eu. Ok. Aș lua și de aici. Și de aici. Ia să vedem unde e mijlocul. Că de la mijloc sunt foarte interesante cărțile astea. Poți să le rupi frumos paginile. Și aș putea păstra coperta pentru a face un jurnal. Nu? Ok. Așa. Asta e la jumătate. Cred că aș vrea un alt calup din asta. Dar nu știu unde este jumătatea. Aici. Ok. Aici. Ok, am găsit. Așa. Cred că ajung. Și pe o astfel de hârtie o să lipesc cu lipici normal, pentru că fiind hârtie pe hârtie nu trebuie folosit craft glue. Și am diverse astfel de bonuri. Am și biletul ăsta. Ia priviți, pana lui Gugu. Și asta este pana, cred că ori tot a lui, ori a femelei lui. Și asta e tot a lui. Am pene, dar nu vroiam pene. Însă o să folosesc din hârtiile astea și o să văd cum le aranjez ca să iasă un masterboard pe care aș vrea să folosesc, de exemplu, șervețelul ăsta. Asta e un șervețel de luat culorile, de pus între haine când speli și așa arată. Deci vreau să vedeți ce frumos e, nu știu cât vedeți la lumina asta. Și am pliculețele acestea de ceai
pe care tot așa o să le rup și o să scot conținutul și o să folosesc doar șervețelele și apoi aș putea folosi stickere, pentru că am, după cum vedeți, portofelul ăsta e plin cu stickere și vreau să le folosesc. Sunt flori, sunt diverse chestii și mai am stickere și în geantă. Dar înainte o să lipesc hârtii. O să rup hârtii și o să le rup aleator. Asta nu știu dacă nu cumva aș vrea să o folosesc în jurnal, care așa o patină de vechi. Cred că așa voi și face. Deci nu o să folosesc pe asta, dar o să folosesc hârtiile astea. Și le rup pur și simplu. Nu stai cu hârtia, pentru că vreau să iasă așa mai, cum să zic, să nu iasă ca și cum a fost totul aranjat și mai, așa mai rough, cum se zice în engleză. Ok, să fac și mai mari. O să rup și mai subțirele. Și asta așa. Ok. Iar o să, scuze, o să împart asta pe jumătate și asta ar merge foarte fain în jurnale. Și mă gândesc că aș putea să iau câteva și să folosesc în jurnalul acela al comunismului, care va urma după asta. Săptămânile astea sper să reușesc să termin în cele 2 săptămâni cât stau la Sibiu, să termin jurnalul acela cu grădina secretă. Ok. Și să mă apuc de cel al comunismului. Așa. Și o să stai și o să rup și hârtia asta tot așa. Am toate aceste bucăți de hârtii și o să păstrez și marginile acestea albe, nu s-au rupt foarte bine, pentru că se pare că hârtia cred că are un alt, o altă linie de grain din ăla pe care se rupe, nu cum am rupt-o eu, dar o să le păstrez că poate o să le folosesc. Și o să lipesc aleator, chiar dacă o să-mi vină pe deasupra, peste hârtia asta normală, nu mă deranjează, dar aș vrea să încep cu ce? Cu o astfel de hârtie. Cred că aș vrea bucăți mai mici totuși. Și o să pun așa. Da, o să încep așa. Când vroiam să fac, am găsit caietul ăsta care are aceste pătrățele albastre față de cele de acum care sunt negre și pe spate are această copertă, nu știu că e copertă, e pagina de final, care este albastră, pe care îmi încercasem eu semnătura când eram mică, dar și am și ceva de chimie și nu e și una de nebunii. O să rup chestia asta și chiar dacă asta e așa ca un carton, la fel ca cealaltă, așa că nu știu dacă aș vrea să o folosesc sau poate doar partea asta scrisă. Ok. Că sunt curioasă cum iese. Și apoi aș face ca un mix media peste toate hârtiile astea. Nu le-aș lăsa doar așa ca și hârtii. Ok. O punem așa și o să rup și din pagina asta.
Ia, priviți? Se rupe foarte fain pentru că e gros așa, ca un carton. Și mă gândesc să pun doar ceva accente. Ok, o să încep cu unul din asta. Pentru că e așa mai colorat și să nu încep direct cu hârtie, deși o să acopăr în mare parte, așa că nu m-ar deranja, dar îmi găsesc, uite. Așa. Aș putea să folosesc partea asta cu scrisul, deși o să se întineze, dar nu cred că mă deranjează, pentru că e stilou din acela, cum era pe vremuri, și deci cerneală, care în contact cu apa întinează. Ok. În zona asta sunt foarte aglomerate chestiile astea și sunt multe margini, așa că o să acopăr cu această bucățică albă ca să omogenizez cât de cât toate
hârtiile. Ok. Și se pare că și aici este cam prea mult. Și așa arată masterboard-ul, nu o să-l mai fac mai mult, o să las să se usuce lipiciul, după care o să intervin cu ceva acrilice, dar o să pun mai multă apă, nu o să pun acrilic, pentru că aș vrea să fie cât de cât scurgeri, însă înainte, ca să estompez, o să dau cu puțin acrilic alb. Mi-ar fi plăcut să am gesso ăla, pentru că nu se vede atât de... adică acrilicul alb acoperă foarte mult față de gesso, care lasă să se și vadă ce e de desubt. Dar o să dau mai apos și acrilicul ăsta alb și între timp, în timp ce se usucă ăsta, eu o să mai fac încă unul sau două, pentru că am aici hârtii și vreau să le folosesc și o să le am pentru data viitoare. S-a și înnoptat, dar acestea sunt încă două masterboard-uri pe care le-am făcut, acesta și acesta. Ăsta este ultimul, așa că ăsta cred că s-a uscat și o să mă duc să îmi aduc apă și o să dau în unele zone cu alb și fiind cu albastru, aș vrea să folosesc și șervețelul ăsta, așa că mă uit să văd ce culoare aș folosi și ce ar merge. Ar fi cam ton în ton. Mă gândesc, oare ăsta? Sau... aș vrea așa ceva mai tare, fucsia. Sau albastru ăsta. Aș putea să folosesc și mov. Cred că ăla îl voi folosi. Sau... dar cred că îl voi folosi pe acela pentru că e apropiat de culoarea asta. Ok. I-am adus această scrumieră pe care am transformat-o în paletă. Ok. Și să pun și culoare din asta. Și am și nasturi. Am un nasturi aici. Am și ața asta mov și mă gândesc că aș putea o folosi când aș face colajele acelea. Am pensul asta care e singura care e așa mare. Mă gândesc, am zis că o să dau așa mai estompat, să nu fie foarte mult acrilic, ca să acopere. Adică vreau să se și vadă ce scrie, dar cât de cât să estompeze marginile astea.
Haideți că mă tot întrerupe că se pare că ajung cu video ăsta nu știu unde. Să nu dau apă în tabletă. Dar pe margine, nu am lăsat să se usuce, încă este umed, dar pe margine vreau să dau cu aceste culori de la Andrea. Acum, albul ăsta este de la Le Franc de Bourgeois, așa că ăsta este un alb mult mai puternic, fiind și foarte bun, ca și culoare, cu pigment. Ok. Să vedem cum reacționează chestiile astea. Okay. Mi se pare că am prea deschis, adică nu prea se vede culoarea asta. Așa că mă gândesc să folosesc și movul celălalt. Poate ăla e mai proeminent. Sau nu știu ce ar merge cu aceste culori, conform roții aceleia a culorilor. Trebuie să mă uit o țără, să vedem. Șters acolo. Cred că va trebui să las să se usuce totuși, pentru că nu am fionul acela, dar parcă prea se vede, nu? Ce ziceți? Se pare că e așa foarte, foarte stompat. O să folosesc și culoarea asta. E o culoare complementară cu cealaltă și să pun numai pe alocuri. Nu pun peste tot. Mai ales că o să pun roșu ăla. Dar vedeți că se cam estompează, adică nu rămâne așa. Să pun puțină apă. Trebuie să fie foarte udă pensula ca să poată fi curgerile astea. Oh. Să punem și pe aici. Ok. Ok, și prin anumite zone aș și colora. Pentru că oricum culorile astea sunt foarte așa, nu sunt foarte puternice. Ok, o să aștept să se usuce și apoi facem masterboard-ul.
A trecut o săptămână, cred că și mai bine, de când am început masterboard-urile astea, dar vreau să vă arăt că am lipit pe spate hârtie din asta cred că era un carton. O să-l tai când ajung la Sibiu drept, dar nu știu când se va întâmpla asta, că nu știu. Însă am aici toate aceste tăieturi pe care le-am făcut în clipul anterior și mă gândeam să aleg câte ceva. Sincer nu știu exact ce. Am 3 pagini din astea și mă gândeam să nu le fac toate cu flori. Să fac unul, eu știu, și cu cafea și unul poate cu altceva, dar ăsta aș vrea totuși să-l fac cu flori, eventual. Am și chestia asta. Am încercat să o rup aici, dar... ba da, se rupe, dar foarte greu. Eventual... ba, că reușesc să rup. Ok. Că nu vreau să fie foarte drept. Eu zic că merge. Și să caut să văd ce imagini am cu flori și eventual să le și decupez. Ok. Și asta aici. Ok. Le-am rupt astea. Am chestiile astea. Dar nu știu deloc ce să fac. Am și fulgii ăștia, însă nu știu dacă voi pune cu fulgii. Și aș mai avea ceva. Am găsit chestiile astea. Asta e un inel de plastic și asta nu știu ce. Tot așa ceva de pe la un tub ceva. Și mai am și șaiba asta. Iar ăsta este un nasture. Nu știu dacă o să-l folosesc aici. Dar mă gândeam să pun ceva acrilic. Și eventual ceva acrilic negru. Cred că negru aș pune și să pun cu formele astea diverse cercuri de acrilic și așa o să și fac. Ok, pe asta nu îmi place ce și mai ales petele astea nu-mi plac deloc. Așa că o să las să se usuce și o să o folosesc pe cealaltă. Că asta mi se pare mult mai ok. Deși cercurile astea sunt foarte uniforme, așa, nu... Adică le vroiam mai aleatoare. Însă asta este. Și mă gândesc pe pagina asta să fac ceva cu cafeluță. Și am mai multe cafeluțe din astea, dar nu știu dacă o să o tai pe asta și eventual o să o pun sau cred că o să o folosesc din astea micuțe, așa că o să caut tot ce am cu cafeluțe pe aici și apoi
O să văd ce hotărăsc să folosesc sau pe care din ele o să hotărăsc să le folosesc. Și mă gândesc că ar merge și ceva, nu știu dacă am ceva cornuri sau eu știu, croasante, dar o să pun separat și acestea cu flori, pentru că o să folosesc și din ele. Nu știu dacă vreau să folosesc chestii din astea. Astea o să le pun aici deoparte. Și ceva cuvinte. O să pun separat și cuvinte și cifre. O să le pun aici, dar ele aș fi vrut să le folosesc la altceva. Astea nu. Ok, am pus aici florile și ce era legat de flori. Aici, în zona asta, nu știu cât vedeți. Am pus ce aveam cu smiley și cu diverse chestii. Aici cifrele, litere și aici toate chestiile cu cafeluțe și dulciuri. Și am mai pus acestea de vară. Nu știu dacă le voi folosi, dar voi vedea. Asta fiind verde, aș face-o cu flori. Am și toate aceste stickere, dar aș vrea să fac ceva cu flori și am tăiat astea. Aș vrea să folosesc puțin și chestiile astea. O să mut astea ca să vedeți. Deci astea o să le fac, cred că pe cealaltă verde, pe care nu prea îmi place ce a ieșit. Nu, că pe aia mov am făcut. Deci o să fac pe asta. O să fac cu flori. Problema e că aș putea să las asta așa rupt și o să văd ce mai decupez. Iar cred că o să decupez astea. Și le decupez așa, nu voi fi foarte precisă, doar cât să se vadă că sunt lalele. Și o să las și scrisul ăsta și cred că o să decupez așa. Iar aici mă gândesc să tai. Sta să vedem. Că nu știu exact cum aș vrea. Mai am și chestia asta. Asta nu știu ce aș putea face cu el. Astea vreau să le decupez. Aici e un cerc. Și chestiile astea. Aș putea să pun o floare din asta, dar aș vrea să pun aici așa și aș acoperi, nu știu dacă găsesc ceva pe care să acopere. Nu. Sau să pun aici așa.
Am găsit cuvântul ăsta descoperă și este printre cuvintele pe care le-am tăiat din revistă. Așa că o să încerc să-l tai cât mai aproape de cuvânt. Opa. Și o să îl lipesc cu lipiș din asta de craft glue. Ok. Trebuie să îl prind cu... Și îl pun pe șervețelul ăsta. Oricum lipiciul se va usca transparent, deci nu va fi problemă. Dar cred că este ok, ce ziceți? Am făcut deja 3 și avem aici o chestie. Dar nu știu unde mai avem o... Nu știu ce am făcut cu ea. O bucată de lalea, din lalelele astea. Da, în fine. Mă gândesc că aș mai vrea să tai de prin chestiile astea. Am cireșele astea, care sunt așa tricotate și le-aș pune, dar aș putea să tai din florile astea și să fac așa ca un mini colaj. Da, am și căpșunica asta. Aș putea să o pun aici și mai am tot așa cireșele astea. Cred că o să decupez toate florile astea, sau cel puțin marea majoritate, nu, asta nu. Și o să văd care din aceste cireșe, pe care din ele le voi folosi. Astea ar merge una cu alta, dar o să văd. Însă îmi plac și astea. Ok, am reușit să decupez toate chestiile astea și înainte să le lipesc chestia asta cu cireșele, mă gândesc cum să le pun, să o fac așa, pentru că vreau să le decupez sub formă de teguri și atunci să o fac verticală. Aș putea să o fac și verticală sau să o fac orizontală și am tăiat chestiile astea, și vedeți că dacă o fac verticală, dacă o fac orizontală, o să se ridice mai sus tot ansamblu. Și atunci aș pune florile acestea de cireș sub această coardă cu cireșe. Să le asamblez așa cât de cât. Și aș fi vrut să o pun pe fata asta, dar oare îmi place mai mult orizontal sau mai mult vertical? Aș fi vrut să o pun pe fata asta și să-i pun florile astea de cireș în spate. Știu cât vedeți că e foarte lumină aici. Ok, sper că vedeți mai bine. Să o pun așa. Sau astea să le duc mai încolo. Și să pun așa. Dar vin astea cu frunze și vreau să fie un balans, pentru că oricum au frunzele de acolo. Să pun așa.
Și am un acest washi tape pe care scrie Never Stop Dreaming și mă gândeam să îl pun undeva ori aici, ori în zona asta. Și mai am fluturașii ăștia care sunt, i-am găsit la țară și sunt niște stickere foarte vechi de când eram eu, cred că prin școala generală. Le-am dezlipit de pe niște caiete pe care le-am găsit acolo și am și inimioarele astea. Și mă gândesc să pun câte un fluturaș aici pe undeva, eventual așa. Aș vrea și ceva verde ca să balanceze cu fata. Poate aici. Și atunci să pun aici așa și nu mai am nimic verde. Poate asta. Undeva așa. Cred că arată bine. Nu știu ce părere aveți. Să-mi spuneți în comentarii dacă vă place aranjamentul sau dacă aveți altă idee. Că oricum am multe floricele din astea și aș putea să folosesc de exemplu și la cireșele astea. Tot așa. De ce nu? Ok. Acum o să iau astea. Bine că nu se lipesc foarte bine fluturașii ăștia. Să-i pun deoparte și o să încep să lipesc. Înainte să pun chestia asta, o să lipesc florile astea și le lipesc cu lipiș din asta de ce am, Faber-Castell, și apoi o să lipesc cireșele. Așa arată. Nu știu dacă să-i mai pun o buburuză. Mă gândeam undeva aici pe la picioare. Da, cred că este ok așa. O să-l las așa. Și am mai zis că pun asta cu Never Stop Dreaming. Ok, să vedem unde îl pun acum, pentru că am schimbat puțin layout-ul față de cum hotărâsem la început. Cred că o să-l pun aici. Deși m-aș gândi, dar trebuia să hotărăsc înainte dacă să pun asta. Deci că îl pun aici până la urmă. Și o să îl tai ceva de genul ăsta. Iar acum aici în colț, pentru că este destul de mică porțiunea asta, aș pune un sticker micuț cu flori. Ori un trandafir, ceva.
că ceva așa. Sau am ăsta, dar acoperă, da, nu. O să pun trandafirul așa, cum hotărâsem înainte și aș pune o fetiță aici. Tot așa ceva micuț, că nu cred că mai am altceva mai mic. Sau ceva care să fie în grădină. Sau am din astea. Dar nu, că sunt foarte mari. Să mai caut niște doamne. Ok, am găsit trandafirașul ăsta pe care o să-l pun și am găsit monarhul ăsta, dar are pe margine foarte multă chestie din asta transparentă și cam iese în afară, așa că o să-l decupez puțin, nu foarte mult, pentru că oricum e transparent totul. Ok. Pam. Am făcut și ar veni ceva de genul da. Perfect, așa și fac. Ca să acopăr colțul acela, nu știu dacă, stați că înainte, mă gândesc dacă să pun un din asta așa. Și apoi ăsta. Cred că îmi place ideea. Problema e că l-am dezlipit pe ăsta. Haideți că o să lipesc ăsta înainte. Că parcă îmi place foarte mult cum vin materialele așa diferite, nu știu. Materiale diferite, cu texturi diferite, într-un colaj. Mi se pare că dă foarte bine. Ok. Acum aici trebuie să îl pun într-un fel înclinat ca să nu intre pe porțiunea asta unde este celălalt colaj. Ok. Și am pierdut fluturele, nu. Aici. Ok.
Am cuvântul ăsta, bucură-te, și o să-l lipesc în partea asta de jos. Acum stau să mă gândesc că s-ar putea să nu mi-l ia cu lipiciul ăsta normal, așa că o să-l pun cu craft glue. Ok. Deci fără penseta asta nu știu ce m-aș face. Este Dumnezeu penseta asta. Ok. O să se usuce asta transparent, așa că nu e problemă. Și așa arată. Sincer, îmi place tare mult cum a ieșit, dar celelalte o să le fac în altă zi. Adică o să încerc să fac câte un masterboard din ăsta pe zi, pentru că sunt și foarte rapide și îmi place foarte mult să le fac. Acum, ceea ce vreau să fac este să le tai. Și pentru că nu am chestia aia cu care tăiam drept, să încerc să le tai cu foarfeca. Și anume, o să tai până în partea asta jos, drept așa, să sperăm că și poți să tai drept. Ok. Și cred că atât. Iar apoi să tai porțiunea asta. Ok. Invers. Ok. Și ăsta o să-l tai la jumătate. Și vine așa. Problema e că după câte văd ăsta e cam strâmb, dar o să-l tai când ajung acasă drept. Așa că nu îmi fac griji. Da, clar este strâmb, cam cu atât. Da, în fine, le tai acum în mare și de-abia apoi când ajung la Sibiu o să le tai drept. Și așa arată ăsta și așa arată ăsta. Aici parcă aș mai pune ceva scris undeva în zona asta sau ceva aici, dar sincer nu știu dacă am așa, dacă mai am așa cuvinte mici. Find your move. Chestia asta, dar ar veni peste picioarele fetei sau aș putea să-l pun aici sus. Dar am impresia că îi mai trebuie ceva aici. O să încerc să-l tai și să-l împart în 3 cuvinte. Și să văd dacă reușesc să îl pun acolo, să-mi intre ok. Haideți să vedem aici. Ok, asta tăiem drept și să tăiem fiecare cuvânt. Your și find-ul ăsta. Aș putea să mai iau și din asta. Ok. V-am zis că vreau să folosesc cam tot ce am și mă bucur că și reușesc. Mai ales că se tot adaugă la colecția mea de toate. Și
tăieturi din ziare și stickere și tot felul de chestii. Așa că vreau să fac cât mai multe lucruri. Nu știu dacă... Nu cred că merge cu ăla pentru că este material și lipiciul ăla este mult prea... Adică nu lipește pe material, lipește așa hârtie mai mult. Ok, haideți să luăm și pe ăsta. Nu știu ce-i cu burta mea. De scoate sunetelele. Ok. Fine. Să-l dăm aici așa. You are. Și move. Și ăsta l-aș pune undeva în zona asta. Pentru că acolo mi se părea că mai lipsește ceva. Chiar dacă vine peste tene și fetei nu mă deranjează. Ok, și acum cred că mi-ar mai trebui aici ceva. De asta după ce le decupezi, atunci vezi dacă îți mai trebuie sau nu ceva. Și anume o culoare, un galben cred că. Mi-ar mai trebui un galben. Și am acest trandafir. Sper să și vedeți. Dar acoperă cărțile. Sau avem niște fluturași pe care sper să nu-i fi pierdut. Am washi tape-ul ăsta și cred că e chiar cu ceva lalele, flori roșii, ceva de genul. Și cred că o să-l pun aici așa. Dar ținând cont că o să-l tai, cred că va trebui să-l tai acum drept. Foarte. Deși mi se pare că e drept. Ok. Așa că o să pun washi tape-ul ăsta. Dar o să pun pe porțiune micuță. Adică să vină cam atât. Ok. Și o să-l lipesc pentru că washi tape-ul se dezlipește în timp și oricum nu are un lipici foarte bun. Pentru că așa sunt gândite washi tape-urile astea, ca să nu fie permanente. Așa că o să lipesc off. L-am lipit aiurea. Ok. Da. Parcă arată altfel, nu? Și asta mai are nevoie de un cuvânt și cred că în zona asta. Așa că mi-am scos sticărele astea. Și aveam impresia că am luat sticărele acelea pe care mi le-a trimis Andreea, dar se pare că nu. Și nu știu care să îl pun. Let's get lost, smile today, dar se pierde. Sau happy moments, time to relax, so wonderful, amazing day. Astea sunt tot transparente. Nu știu exact pe care să-l pun. Hello Summer. Summer Fun.
Cred că îl pun pe ăsta, Time to Relax, pentru că este roșu și se potrivește ca și culoare. Ok. Perfect. Haideți să vedem, să le tai și pe celelalte. Ok, ăsta cred că va trebui să-l tai așa în zona asta. A, nu. Sau aș putea să-l tai, deși aș fi vrut să las și chestia asta, dar asta este. Deja am început. Pe ăsta o să-l tai aici. Și cred că niciunul nu l-am reușit să-l tai drept. Ar fi trebuit să trag o linie. Da, ar fi trebuit să trag o linie ca să pot să tai drept. Că deja asta este strâmb rău. Nu mi-a dat prin cap. Să fi tras o linie și să tai după linia respectivă. Ei, na. Chiar și după linie tai strâmb. Ha. Astea nu-i mai trebuie absolut nimic. Deși cred că o să-l tai mai bine când ajung la Sibiu. Că ăsta are și cuvinte și tot. Apoi ăsta am zis că îl tai aici. Și ăsta o să-l tai în continuare. Și ăsta îmi place. Că și ăsta are de toate, practic nu-i mai trebuie absolut nimic. Ăsta va trebui să îl fac. Eventual să-i adaug ceva. Apoi ăsta tot așa va trebui să-l tai. Ok. Nici ăstuia nu-i mai pun absolut nimic. Ăsta se dezlipește. Ok. Și ăsta arată bine. O să văd când... Dar nu cred că îi mai pun nimic, pentru că nu vreau să le fac atât de aglomerate, să nu fie ochi, să nu deranjeze la privire. Hai. Și ăsta arată foarte bine. Asta chiar îmi place tare mult. Ok, iar ăsta cred că ar trebui să-l tai drept. Ar fi indicat să-l tăiem drept. Și anume, o să trag pe partea asta pentru că... Dar... Cum? Pe partea cealaltă nu... Se confundă cu scris și cu toate cele și nu-mi dau seama unde este pixul. Ok. Ok, perfect. Și ăsta. Și îl las așa, deși poate ar fi vrut să-l tai mai mult în zona asta. Nu? Pentru că aici e ceva gol. Eventual, aș putea să mai pun ceva flori aici. Poate o floare așa. Și ceva aici. Haideți să vedem cum vine. Floarea aia îmi place. Și mai trebuie ceva tot așa micuț, dar
Roșu este destul de mult, cumva o altă culoare, un galben cred că mi-ar mai trebui. Ceva acolo. Mm. Cred că o să o tai pe asta jumătate. Și o să pun jumătatea asta aici. Și asta o să o pun undeva aici. Ca să și vedeți. Cred că așa o să și fac. Iar asta care va fi peste materialul ăla o să o lipesc cu craft glue. Astea alte zic că nu trebuie să le lipesc cu nimic pentru că au lipiciu foarte puternic. Parte din florile astea sunt de la Alexandra. Cred că chiar astea care sunt galbene și cred că chiar marea majoritate. Știu că de la magazinul chinezesc nu am luat decât alea care au scris. Așa că mulțumesc, Alexandra, că mi-ai trimis aceste minunății. Wow, cred că arată foarte bine, nu? Ce părere aveți? Eu zic că arată foarte bine așa cum m-am gândit. Ok. Și videoclipul ăsta o să fie lung. Se pare că în ultima perioadă fac numai videoclipuri foarte lungi. Oh. Așa. Trebuia să-l pun cu penseta. Ok. Să apropii mai mult așa de margine. Perfect. Și așa arată. Chiar îmi place. Și mai este acesta. Haideți să vedem. Îl fac așa sau orizontal? Astea sunt mult prea mari și i-aș pune... Să-i pun doar o floare? Cred că ar merge doar o floare. Acestea le-am luat de la magazinul chinezesc, dar totuși astea mi se par foarte mari și nu cred... Oh, scuze. Mi acoperă cercul ăla și îmi și ies din tag-ul ăsta. Am ori ăsta, ori ăsta, pe care va trebui să-l tai. Nu știu care îmi place cel mai mult. Cred că o să-l las pe ăsta, trandafirul ăsta și eventual, oricum va trebui să-i mai pun un cuvânt ceva. Și vreau să îl așez în așa fel încât să nu acopere cercul ăla. Oh, perfect. Ok. Și să mai pun un cuvânt. Amazing day. Oare se pierde foarte mult. Let's get lost. Vreau să pun și fluturașul acesta. Pentru că mai umple golul de aici. Ok. Și am găsit washi tape-ul ăsta pe care l-am cumpărat de la Pepco și zice Good Vibes și în partea asta nu știu exact ce zice, Stay Wild, cred că. Și o să-l dau cu lipiciul ăsta să-l dau cu lipici și părțile, dar nu, pentru că aș vrea să
îl fac ca și tag. Haideți că vedem. Ok, mă gândeam să-l întorc aici. Și cred că până la urmă așa și fac. Și atunci o să fie și pe o parte și pe cealaltă cu aceleași cuvinte unde arăt Good Vibes și Stay Wild și aici. Și așa arată, acesta este simpluț și micuț. Și aș putea să fac ca și tag, să fie ca și tag. Și anume, ok. Perfect. Și așa arată. Cred că am tăiat mai mult în partea asta. Cred că da. Ok. Și nu știu dacă am găuritorul acela. Nu am găuritorul acela, dar când o să ajung la Sibiu o să îi dau o gaură. Iar astea o să le las așa, fără să le fac taguri. Acum o să și văd. Asta am făcut noi astăzi, 8 taguri. Ele, bine, la Sibiu v-am zis, o să le îndrept, o să le tai în așa fel încât să arate bine și nu știu dacă o să le tai cum am tăiat-o pe asta, o să văd, dar multe dintre ele cred că o să le las așa și pe spate sunt așa, chiar colorate și îmi place cum sunt așa, că au, bine, nu toate sunt, asta nu e, dar aș putea da câțiva stropi și pe spate. Pentru că îmi place așa cum e vibe-ul ăsta de a avea culoare și pe spate. Și acestea sunt tagurile pe care le-am făcut astăzi. Mâine o să văd dacă voi reuși să fac ceva, dar eu sper că voi face chestiile alea cu cafele. Nu știu de ce nu mănâncă puiul, pentru că mă vede aici că stau în picioare. O să fac tagurile cu cafea și voi face tot pe cel cu verde. Iar pe ăla cu mov, poate o să fac tot ceva floral sau cred că ceva floral o să fac. Să-mi spuneți dacă vă plac chestiile pe care le-am făcut astăzi și dacă v-am inspirat și ce modificări ați mai face voi sau dacă ați adăuga altceva, dacă ați face altfel tagurile. Nu știu dacă o să le pun, eventual asta ar merge pentru grădina secretă. Mă gândesc și poate și asta. Asta ar merge pentru ceva cu travel, care autobuzul acesta. Poate aici ar fi mers și un număr. Da, mă rog. Asta nu. Dar astea două aș putea să le fac pentru grădina secretă. Celelalte, nu știu dacă ar merge pentru jurnalul acela, însă acestea sunt tagurile pe care le-am făcut. Dacă vă place videoclipul, dați like, un subscribe la canal, m-ar ajuta foarte mult cu algoritmul YouTube-ului, care, da, din păcate nici eu nu am mai filmat, așa că algoritmul este așa cum este. Însă sper că v-a plăcut acest videoclip și noi ne vedem data viitoare.